Când voi fi mare, voi fi bogat. Povești și basme cu și despre bani pentru copii, de Cristian Boloban și Eusebiu Burcaș. Învățături despre bogăție ale înstăritului zidar Petre către fiii săi. Petre zidarul, căci așa era cunoscut acesta de către curtenii cetății Valahe în care viețuia, de către prietenii și apropiații lui, era acum unul dintre cei mai avuți oameni din cetate. Avea puzderie de case, avea cirezi nenumărate, vii și livezi și terenuri arendate. Avea chiar și un palat al lui și numai al lui, adică ajunsese, cu ajutorul bănuțului înțelept și al fraților lui, nespus de bogat. Acum, Petre zidarul avea 3 fii, ajunși la vârsta la care trebuiau să hotărască fiecare ce cărare are să urmeze din cele poteci încurcate ale vieții. Cel mare învățase arta ziditului și era priceput și harnic, asemeni tatălui său. Era o încântare să-l privești cum lucrează. Avea sârg și îi se citea în ochi plăcerea lucrului bine făcut. Cel mijlociu, de mic se învârtea printre prietenii negustori ai tatălui lui, le admira mărfurile noi de câte ori aceștia se întorceau din îndepărtatele țări de pe unde aceștia călătoreau, iar ei, negustorii, îi povesteau povești nemai auzite și nemai întâlnite, trăite sau doar povestite, de peste mări și țări. De asemenea, îl învățau despre arta negoțului, despre cumpărarea mărfurilor la un preț mic și vânzarea lor la un preț cât se poate de mare, în așa fel încât să le rămână un profit cât mai bun. Cel mic, Prâslea, era mai prăpădit, năzdrăvan din fire,